Am pornit cu titularizarea și concretizăm. Ceea ce avem la titularizare, să spunem că este doar un conspect în ceea ce privește evoluția anilor precedenți din facultate cât și din liceu, dar totuși m-am gândit la o variantă cât se poate de simplă. Am văzut videouri care m-au surprins plăcut la istoria muzicii, profesori sau, muzicieni care vor să ajute candidații pentru titularizare, ceea ce m-a determinat să fac acest lucru. Vom începe cu forma de rondou. Ce este rondou? Este una dintre cele mai vechi forme muzicale care definește un gen, în primul rând. Forma ce cunoaște o largă răspândire atât în domeniul muzicii populare, mă refer la dans, cât și în muzica cultă, integrate în simfonii, sonate, concerte. Evoluția rondoului este cunoscută de fapt concretizată din Evul Mediu până în romantism. Apare în circa secolul 13, 14, 1220, 1300, fiind un cântec însoțit de dans, în cadrul căreia vocea solo, deci vocea de tip masculin sau feminin, alterna cu refrenele cântate, deci erau soliști, da? Solistul care cânta refrenul, alternat de cupletele cântate de mai multe persoane. La timpul acela, să zicem, în Evul Mediu, erau artiști, intelectuali, poeți, oameni de știință, care se întâlneau în diferite ocazii, nobili, cântau acest rondou, să spunem, da? Unul era solist, ceilalți în cor făceau cupletele. Ce se întâmplă? Rondou este o mișcare, da? De fapt, rondou, care vine din Franța, rondou, rondel. Rondou înseamnă a se învârti în cerc. Denumit de francez roată, de unde vine și cuvântul rondou, rond, da? Este bazată pe alternanța refren și cuplet. Deci, în Evul Mediu nu se cânta instrumental. Oamenii dansau, nobilii în general, după cântatul din voce sau poezie. Mă rog, erau mai multe moduri de abordare în ceea ce privește arta, da? Bazată pe lucruri renascentiste. După aceea, rondoul devine muzical, să zicem, în perioada renașterii, de la poezie, da? Adică de la voce, capătă o formă de dans. Asta prin 1450-1400 de secolul XV. Intelectualii din vremea respectivă, poeții, artiștii, cântăreții, chiar și aristocrații, da? La curtea nobilă, curtea domnească la noi, erau regi, împărați, vă dați seama, în Franța. Era un dans care avea o formă și devine, să zicem, mixtă, de la poezie la muzică instrumentală, asta în renaștere. Deja se face tranziția din renaștere către baroc. În baroc, compozitorii cât și instrumentiștii claveciniști introduc rondourile în compoziții muzicale structurate ca și forme. Și aveau A, B, C, A, D, A. Vă dați seama, era o înverșunare nedefinită ca și formă. Era introdus în opere, în balete. Chiar să spunem, Monteverdi, care e autorul operei, creatorul desăvârșit al operei, da? Cel care face tranziția de la renaștere la baroc, primul reprezentant al barocului, adică perioada timpurie, circa 1600, vine cu opera Orfeu, având elemente noi, motetele, madrigalul, esența madrigalului determină ca opera să vină
cu un aspect mult mai modern decât ce era înainte. Așa că se foloseau rondourile la final, la dans, mă rog, a avut o evoluție de la 1600 până, să zicem, secolul 18, la început de secolul 18, 1700, unde claveciniștii de seamă, perioada barocă, da? Și respectiv perioada clasică, să nu confundăm. Deci sunt trei tipuri de evoluție. Barocul timpuriu, perioada medie, unde se concretizează, de fapt, această perioadă barocului, și perioada preclasicismului muzical, adică unde se face tranziția de la barocul propriu-zis la clasicism. Și noi spunem preclasic. Sunt 1600-1650, este perioada timpurie. De la 1650 la 1700 este perioada medie, unde se concretizează lucrurile în baroc. Și apoi 1750, da, circa, 1750 deja nu mai era baroc. Era perioada clasică. O să vorbim și despre lucrul ăsta. Există cu direcție totală, diferită, apare simfonismul și alte lucruri. Dar ceea ce ne interesează pe noi, rondoul, era o formă, un gen, să spunem, pe cale de devenire, da? Unde era folosit de către claveciniști sau compozitori cum au fost François Couperin, da? Mă rog, Jean-Philippe Rameau, care a făcut primul tratat de teorie și de armonie, și bineînțeles Johann Sebastian Bach. În clasicism, rondoul este bine definit, deja capătă o formă, da? Concretizată și consolidată, fiind integrată în finalul unui concert, unei sonate destul de importante, sinfonii, deci circa 1750-1800, perioada luminilor, da? Iluminismul, adică perioada clasică. Chiar de la tranziție să face acest lucru dintre clasicism în clasicism, făcut chiar de fiul lui da? A fost doi reprezentanți fiii lui Johann Sebastian Bach, adică fiul lui Johann Sebastian Bach, Carl Philipp Emanuel Bach și respectiv Johann Christian Bach a făcut această tranziție. Romantism. Aici rondoul are deja altă formă, să zicem circa 1800-1900, poate apărea ca o formă de sine stătoare, gen, da? Sau o piesă de virtuozitate. De la tranziția către romantism, da? Adică de la clasicismul vienez la romantism, făcut-o de Ludwig van Beethoven, la aranjamentele muzicale, ce anume transcripții și compoziții pentru pian, chiar pentru vioară, cum ar fi Saint-Saëns, da? Mendelssohn, Bartholdi, avem rondou capricioso, la fel rondou capricioso să folosesc, chiar și Kreisler, care a fost unul dintre cei mai mari violoniști și compozitori, creația lui fiind pentru vioară, general, mă refer la post-romantic către modernism, da? Kreisler ce a făcut? A făcut transcripții, da? Și piese din perioada barocă, care le-a orchestrat, perioada clasică, respectiv perioadele de tranziție de la baroc la clasicism, a scris și a concretizat o formă instrumentală de virtuozitate a rondoului. Cum vedem noi structura rondoului? Pe ce e bazată? După cum am menționat, este bazată pe alternanța între refren și cuplet. Refrenul, în general, se repetă, având A, notat cu A, B, A, C, A, mă rog, vorbim și despre formă, așa. Iar cupletul poate fi variabil. Ce este refrenul? Este structura cea mai importantă a rondoului, de unde se pleacă și se termină. Aceasta, totdeauna, este în tonalitate de bază. Se notează cu A,
mare. Cupletele sunt secțiunile care alternează cu refrenul, fiind diferite din punct de vedere ritmic, melodic, cât și armonic, obligatoriu în altă tonalitate față de cea de bază, dar și înrodită cu aceasta. Specificăm acum literele importante ale rondoului. Sunt două tipuri de rondo. Rondoul mic, da? Refren A, tonalitatea de do major. Luăm, de exemplu, tonalitatea de do major, fiind de bază, da? Tonalitatea de do major. Și spunem în felul următor. A, B, A, C, A. Rondoul mic. Repet. A, B, A, C, A. A-ul cu refren, tonalitatea de do major. Apoi urmează B-ul, care modulează în sol major, să zicem, da? Cupletul, primul cuplet, B. După care revenim la refren, tot în do major, A. Se modulează apoi, să zicem, tonalitate minoră, do minor, da? Cupletul, foarte important, un cuplet în tonalitate minoră, care se îndeată cu C. Apoi, din do minor, avem modulații și revenim la tonalitatea de bază, la refren, în do major, A. Da? Un alt tip de rondo, da? Este rondoul mare. Și avem A, B, A, C, A, B, A. Nu de A, fiindcă se poate cânta și cu A, B, A, C, A, D, A. M-am specificat în forma barocă, dar în perioada clasică, respectiv romantică, avea o structură A, B, A, C, A, B, A, folosind în lied, în nocturne, în sinfonism în general, în poeme sinfonice, cum ar fi Richard Strauss. Și tonalitatea avem A, do major, B, sol major, A, do major, atenție, C, da? Deci astea sunt cuplete, B, C, D, mă rog, și mai departe. Au este refrenul, întotdeauna au este refrenul, am pornit la tonalitatea de bază, da? Terminăm cu tonalitatea de bază, tot A. Și avem A, do major, repet, B, sol major, da? Revenim A, do major, trecem la C, cupletul C, care e foarte important, modularea relativă, la minor, da? Ne întoarcem din la minor în do major, la A, apoi modulăm iar la sol major, B, și ne întoarcem înapoi la do major, A. Bun, alte aspecte ale rondoului. În general, Johann Sebastian Bach are o importanță destul de mare în creația suitelor instrumentale. De pildă, una dintre lucrările pentru vioară solo, partita a treia, fiind o formă de suită dansuri, exceptând preludiu, care de fapt este o formă de sine stătoare, preludiu pregătește suita de dansuri. De ce spun că e un aspect, să zicem, contradictoriu din punctul meu de vedere, da? Fiind un aspect și destul de important. Este o fuzionare, atenție, dintre dansurile franceze, gavoto et rondo, da? Adică intercalat gavota cu rondo. Este mult mai diferită decât restul dansurilor, fiind aplicată într-o structură, să zicem, a rondoului baroc, dar de fapt se face o tranziție aici de la muzica lui Bach, el fiind cel mai important compozitor din preclasic, da? Muzica barocă și respectiv preclasic, da? Ultima perioadă a barocului muzical, care a făcut clavecinul bine temperat, 24 de preludii și fugi. Are o mare importanță că s-a schimbat structura. De fapt, el a fost cel care a făcut tranziția, chiar dacă fiii lui, Carl Philipp Emanuel Bach și respectiv Johann Christian Bach, a determinat la apariția simfonismului, atenție, deci simfonismul e primul cuvânt
adică se cânta împreună, nu pe rând, instrumentele muzicale. Veți vedea mai încolo cum a luat ființă orchestra la școala de la Maica în 1740 și 1780, da? Dar fiii lui Bach au luat de fapt bazele tatălui, care structura polifonică a fost cea mai importantă în baroc, da? Mersul basului cifrat la vecinul. Ca să poți să faci aceste lucruri, să ai bazele respective, trebuie să ai și consolidarea și cât confirmarea, da? De la un maș cum a fost Johann Sebastian Bach către fiii lui, unde s-a dus mai departe și au concretizat. Să zicem că Bach, dacă ar fi trăit, da? Născut 1685, decedat 1750, dacă ar fi trăit mai mult, ar fi considerat primul compozitor al clasicismului. Așa că fiii lui au continuat această tradiție. Pe curând!